Doamne Dumnezeu nostru, cu mărire și cu cinste, încurunează pe dânsii. Doamne Dumnezeu nostru, cu mărire și cu cinste, încurunează pe dânsii. Înțelepciune drept să ascultăm Sfântă Evanghelie, pace tuturor și Duhul Tău, din Sfântă Evanghelie, cea de la Ioan Citire, slavă-ți, Doamne, slavă-ți, să nu mă minte, în vremea aceasta sfântă, Cănătărirea, mama Iisus era acolo, și a fost chemată Sfântul și ucenicii săi, și sfârșindu-se din a zis, mama Iisus, că de dânsul meu venit, iar Iisus i-a spus cine trebuie și ce trebuie să vedere. Chiar să nu mă minte, mama era de că i-a spus, și la folosea să facă, să dea, iar tu te bucură-te care nu au fost să vedere și când au văzut de toate au realizat numai satana să te mintea de unde la slujitorii care scăpăși apa și eu am dar încă vin și a spus orice am întâlnit, vinul cel bun îl pune, când a bun vine pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început ar veni l-a făcut Iisus în Cana Galilei și arăta slava sa și a crezut în dânsul ucenicii săi. Slavă-ți, Doamne, slavă-ți! Domnului să ne rugăm, Doamne, stăpâne, Doamne, zicem toți să zicem tot sufletul nostru, zice, Doamne, miluiește! Miluiește pe noi, Dumnezeu, că mare vina ta, rugăm-ne, ție, auzi-ne și miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm de lumina viață, pace, sănătatea, mântuirea și pază rugărilor tăi. Nasan, Vasile, și Gagista, la care ai făcut să se succes cu valul Israel și rugăm să se Doamne, încă ne rugăm pentru robii tăi, Vasile și Sanda, nașilor și pentru horul care sunt înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătate.